Să ne vorbiți despre angajat-angajator. Dacă e să tratăm relația angajat-angajator din perspectiva medierii, am putea spune că în această zonă există practic câteva paliere de discuție. Paliere care vizează, pe de o parte, din punct de vedere teoretic, dacă discutăm așa, conflictele colective de muncă. Un alt palier ar reprezenta negocierile în interiorul companiilor când discutăm de contracte colective de muncă și alte tipuri de negocieri când discutăm de contracte individuale de muncă. În ceea ce privește litigiile de muncă, apropo de ceea ce poate apărea în această zonă a dreptului muncii, discutăm de posibile conflicte colective de muncă. Putem discuta de greve. În această zonă, cel puțin în momentul actual, din punct de vedere legislativ, medierea nu poate interveni, pentru că în foarte mult timp, dacă în vechea legislație, pe zona de muncă a fost legislația mai reticentă în a da posibilitatea de a se media aceste litigi. Cel puțin acum există în proiect la Ministerul Muncii o construcție privind rezolvarea alternativă a conflictelor colective de muncă. O instituție separată, e o propunere legislativă în acest sens, o instituție separată care să, și cu ajutorul mediatorilor autorizați aflați în sistemul de mediere din România, să preia și să se specializeze pe această zonă a conflictelor colective de muncă. De ce spun acest lucru? Pentru că în zona acestor conflicte colective de muncă există două mari părți. Discutăm de autoritate, guvern și sindicate. Medierea nu poate negocia o lege. Un contract trebuie să prevadă atât beneficii pentru toate părțile, și protecție, dar și beneficii pentru toate părțile semnatare. Evident, angajatorul va încerca într-o astfel de negociere să lase cât mai puțin în limitele legale, pentru că legea protejează angajații într-o mare măsură, iar sindicatul să obțină cât mai mult. Oriundeva aceste discuții se găsesc, se vor întâlni și se va semna un contract colectiv de muncă. Ca urmare a aplicării contractului colectiv de muncă pot apărea diverse disfuncționalități. Disfuncționalități care sunt generate de neînțelegerea textelor stipulate în contract și așa mai departe. În aceste condiții, cu respectarea prevederilor legale, se poate media pe o anumită zonă, apropo de drepturi ale salariaților, apropo de obligații ale salariaților în anumite zone, bineînțeles cu limitele legale. Și un alt palier de care discutam mai devreme era acela al contractului individual de muncă, unde intervine negocierea între angajator și angajat, și persoana fizică, cel care intră și prestează o muncă într-o anumită zonă. În această zonă, evident că sunt negociate salarii, sunt negociate ore de muncă, plata orelor suplimentare și așa mai departe. Din interpretarea și executarea contractului individual de muncă pot apărea diverse litigi. Litigii generate de neplata la timp a salariului, generate de neplata contribuțiilor la asigurările de sănătate și așa mai departe, pentru că unii angajatori întârzie la aceste plăți, chiar dacă la un moment dat poate constitui o infracțiune această neplată a contribuțiilor la stat. Generate de neplata orelor suplimentare, angajatul face niște ore suplimentare și acestea nu sunt plătite, generate de munca sâmbătă și duminica sau pe timpul nopții, care nu sunt la fel plătite. Traversăm o criză economică în care foarte multe persoane sunt concediate. Iată, și în zona concedierilor, chiar concedieri colective, se poate discuta de mediere.